Bă, dar parcă dăm în fântână, mă. O, mă, că și când ți-o zghiohăni-o, să vezi cum te trage cu tocul la găundița aia de găleată, că te trage în apă, nebunule, când o da la ea. Faci mișto de el, este? De ce să fac o mișto de el? De ce să prindă el, mă, monstru, și nu eu? Păi tu n-ai văzut, bă, la ce momeală dă Gianni, prostule? La ce momeală dai, mă? Ia, lasă-l mai fi tu așa curios. Arată-i, mă, și lui să vadă și el la ce momeală dai tu. Ia, mă. Ia fi atent aici. Ia. Ia uite aici. Opa! Hai, da capul, ce-ai făcut? Ai pus toată mămăliga în hac? Ce vrei, mă, să prinzi cel mai mare pește? Nu cel mai mare, mă, dar cel mai handicapat, mă, nu-ți dai seama ce pește are, mă, corpul mic așa la palmă, dau botul la mare să mănânce așa, mă, măligă, mă. Băi, bă, momeală mare, pește mare, mă, momeală mică, pește mic. Dar, mă rog, cu cine vorbesc eu, mă, vin la pește cu toți amărâți. Ha, ia ta știți, mă. Hai, bă, m-a lăsat zgălăgia, că dacă mai facem așa multă îmbălău de să aduce dracu tot peștele și diseară, iar rămâie în stixuri de alea în bere și murim de foame. La mine nu contează. Eu și dacă prind și dacă nu prind, o pizza tot mănânc. Ia auzi, păi de unde ai tu pizza? Aduci cu bicicleta la Urzicen sau cum? Ei, Serios, ai la bicicletă? ca lumea, ștocătură nouă-nouță, la Slobozia am luat. Are 11 pinioane, 6 foi, 20 de viteze, ce să mai motam, vaiche! Se pregătește nebunul de turnul Franții, mă, pleacă în turnul Franții să facă circuite. Ia zi-mă, de unde e tu pizza? I-am făcut-o eu, mă, ai și la mine dacă vrei. E, na? Eu tot ia. Ia. What?